Bună ziua tuturor! Bine ați venit cu mine astăzi în fantastica noastră viață de la țară. Timpul trece, iarna se apropie și în stupină trebuie să făcute anumite lucrări. Albinuțele trebuie să pregătite de iarnă. Strâns cuibul, văzut, verificat dacă mai au mâncare pentru iarnă, cât de bine stau cu rezerva de hrană care să le ajungă peste iarnă. Primul lucru pe care îl fac eu de obicei în stupină, este să-mi aprind afumătoarea. De ce? Pentru că nu vreau să... Albinuțele și așa sunt, la acest moment sunt probabil pregătite de iernat și n-aș vrea să le deranjez foarte mult, să le scot din dispozitivul lor, ca să zic așa. Aș vrea să vă spun de la început că nu sunt neapărat un apicultor profesionist. Până acum 10 ani, când am venit la țară, mai văzusem stupi doar la bunicul meu, care mă lua vara în timpul vacanței să-l ajut la albinărit. Dar eram copil și mare lucru n-am învățat de la el. Doar cum se ridică capacul, ca să zic. Capacul stupului. Atunci când am ajuns la țară, în primul an am cumpărat 10 stupi și ușor am învățat ce trebuie să fac în stup, ce lucrări se fac, când se fac. Spuneam că nu sunt tocmai un profesionist pentru că eu am să vă arăt astăzi cum fac eu în stupii mei, în stupii din fantastica mea viață de la țară. Nu vreau să fiu interpretat, pentru că în stupărit sunt o mulțime de specialiști. Nu vreau să fiu interpretat ca și cum aș da sfaturi, ca și cum aș impune, e mult spus, ca și cum aș recomanda să se facă anumite lucruri într-un anumit fel. Nu, eu doar vreau să vă arăt. Uite, așa îmi petrec eu această perioadă din an, cred că paiele sunt puțin umede, această perioadă din an în stupina mea. Știu că apicultorii sunt foarte pricepuți, cu siguranță vor fi dintre apicultori care să mă contrazică. E foarte bine, din contradicții se nasc idei mari. Da, am aprins afumătoarea și acum voi deschide primul stup. Deci, obiectivul meu, că suntem români și spunem deci la începutul propoziției, obiectivul este să restrângem cuibul, să pregătim stupul pentru iarnă, să-l verificăm rezerva de hrană și aceasta ar fi ultima noastră intervenție în stup pe acest an calendaristic. Am avut o mică invazie de viespi. Văd că și aici avem vreo 2 viespi. Albinuțele deja s-au strâns în cuib pe 3-6 rame. Deci putem scoate o parte din rame fără niciun fel de probleme. Să le dăm puțin fum să nu le vină ideea să se ridice. N-aș vrea să le deranjăm. Da. Și o să procedăm după cum urmează. Ca să facem o glumă. Aici o să avem cel puțin 3-4 rame de scos. Hrănitoarele. Avem hrănitoare din lemn, cum avea bunicul pe vremuri. În toamnă de vreme i-am ajutat cu ceva sirop și au rămas hrănitoarele aici. Asta este o ramă cu miere, să o lăsăm. Miere căpăcită și aici avem miere căpăcită. Trebuie să scoatem ramele goale. Asta este o ramă care are și ea. Și asta are. Se pare că nu o să scoatem prea multe rame de aici. Nu vreau să intru în cuib să le deranjez. Asta este o ramă goală, o să scoatem.
Îl punem bine aici. Dacă deja au început să se miște, să le dăm după diafragmă 3 rame. Rămâne cuibul strâns pe 2, 4, 6, 7, 8 rame chiar. 8 rame, stupul mai mare. Mâncarea avem. Hrana avem. Deci mâncarea... Eu sunt foarte atent la albine și deja mă repet. Hrană pentru ele este să le punem podișorul la loc. Asta este formula în care vor rămâne până la primăvară. Punem podișorul. Scândurelele de deasupra se numesc podișor. Aici nu mă poate contrazice niciun apicultor. Cu toții spun la fel. L-am inspectat cât se poate de repede, nu trebuie deranjat prea mult. Este bine, se prezintă bine, o să-i punem o pânzucă deasupra, tocmai pentru a trage puțin din umezeală și în egală măsură am niște păturici destul de aspre care efectiv lipesc albinele. Se lipesc albinele de ele și atunci astea sunt păturicile și atunci o să le protejeze cât de cât să nu se lipească albinuțele. Așa rămâne. Fetelor, ne vedem la primăvară, când ieșiți la plimbare. Până atunci promit să nu vă mai deranjez și voi promiteți că o să vă văd bine la primăvară. Așa să fie. Să rămână. Mergem la următorul stup. Este stupul numărul, de fapt nu mai au numere. Eu am făcut armata la marină și am ales să le desenez, nu știu dacă se vede bine, gradele militare de la marină. Ăsta este stupul fruntaș. Este primul grad de la marină. Marinarii militari, soldații, purtau însemnul ăsta pe mânecă, pe mâneca stângă. Următorul grad caporal are 2 astfel de veuri. Următorul are un vei gros, sergentul. Da, haideți să trecem la albinărit. Cred că mi s-a stins afumătoarea. Da. Este un amestec de paie, fân cu rumegluși care cred că s-au umezit puțin și se sting foarte repede. Oli, cățelușa noastră, ciobănesc german, mă vede de departe și parcă ar vrea să vină și ea să mă ajute. De obicei o las liberă și se frichine, cum zic oamenii de pe aici din partea locului, pe lângă mine la stup. Iată că aici avem ceva mai multe viespi, au venit să ne deranjeze. Dar stupul este, uitați cum zboară, cum ies. Stupul este destul de puternic și se apără bine. Nu vreau să vă deranjez fetele, dar nici nu vreau să vă las să ieșiți afară. O să scot hrănitoarele. Ia uitați, viespile, nu știu cum să mai scăpăm de ele. Scoatem hrănitoarele și vedem ramele cum sunt, dacă au mâncare. Se pare că avem și mâncare. Asta e o ramă care poate să meargă acasă. Fetele jos. Jos, că ați stat destul aici. Așa. Mâncare este. În regulă, nu vă mai deranjez. Și aici vom ierna pe 3, 6, 8 rame. 9. Foarte bine. Trebuie să luăm o diafragmă de la un stup. Am să îl închid pentru un moment. Se spune că în stupină nu e bine să rămână stupul desfăcut. Am un stup gol aici din care pot să iau o diafragmă. În stupul ăsta se pare că nu avem diafragmă.
Se prea poate să fie și din cadru, dar promit că mă întorc foarte, foarte repede. Iau diafragma și vin repejor. Da, nici aici nu-i diafragma. O să aduc eu diafragmă pe prima ocazie. Pare rău. Asta este, haideți să ne întoarcem la stupul nostru. Am spus că avem hrană. Am datorită pe aici, m-am agățat. Avem hrană. Nu mai facem nimic. Uitați câte viespi moarte aici. Nemernicele, plecați de aici, că mă supăr pe voi. Să punem podișorul. Așa. Deci aici e cuibul, un stup frumos puternic. Aici e cuibul. Avem un podișor mai special aici. Fetiță înapoi, trebuie să ne vedem la primăvară. De ce nu vrei să stai? Portim. Așa, să punem pânzucă. Mai una. Și dumneavoastră, doamnelor, vă invit să ne vedem la primăvară, sănătoși și sănătoase, și să facem miere bună. Să ne bucurăm cu toții de miere bună. Le punem o păturică, să nu le fie frig, deși se spune că albina nu suferă iarna de frig, suferă de foame. Noi avem ambele condiții satisfăcute. Să ne vedem cu bine, fetelor, la primăvară.